Bună seara și bine v-am regăsit la Oameni, Locuri și Povești de Viață, emisiunea în care vă prezentăm oameni deosebiți și poveștile lor de viață. Invitată în această seară este doamna Dorina Roșca, președintele Asociației Don Emigrante Dor, tradus în românește Femei Emigrant Dor, din orașul Pontevivo, regiunea Parma, Italia. Bună seara, doamna Roșca, bine ați venit în fața românilor din diaspora și vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră. În primul rând, bună seara, dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră, vă mulțumesc pentru invitație. Doamna Roșca, am decis să vă invit pentru că știu că aveți o poveste de viață deosebită. Fiind la Oameni, Locuri și Povești de Viață, aș vrea să începem prima dată prin a ne spune cine este omul Dorina Roșca, de unde vine, de ce în Italia. Dați-ne câteva detalii despre dumneavoastră ca persoană, ca cei care ne urmăresc să și știe cu cine vorbim. Deci, eu sunt Dorina Roșca, sunt originară din Basarabia. Sunt un om, deci greșesc. Așa că dacă o să greșesc, să-mi permiteți să nu judecați aspru, cum se spune, da? Sunt un amalgam de experiențe pozitive și negative, și asta, ca noi toți de altfel, și asta nu o face mai specială. Povestea mea e asemănătoare cu a multora dintre voi, pentru că trăind într-o perioadă economică dificilă din țara de origine și din estul Europei, cam toți copiii de vârsta mea și mai mici și mai mari au trebuit să crească, deci să se maturizeze mai rapid, spun eu. În 2004 rămân pe prispa casei cu fratele meu cel de 5 ani în brațe și cu sora lângă mine, uitându-ne cum la orizont mama dispare. După lungi 6 ani, din nou am strâns-o în brațe. În tot acest timp a trebuit să creștem, zic eu, rapid, să ne asumăm anumite responsabilități, să fiu mamă, să fiu soră, să am grijă de ale casei, să studiez, pentru că mama și tata spuneau tot timpul, eu vreau să văd oameni. Deci ea zice, dacă tot merg și sacrific și fac sacrificiul care îl fac, vreau ca din voi să iasă oameni. Și în 2008 am terminat universitatea, sunt de filologie, sunt profesor de engleză-spaniolă, profesie care, din păcate, până astăzi nu am reușit să o pun în aplicație, știți? Da, cred că iarăși e o repetiție a multora dintre noi. Pentru că odată ce lași originea și mergi într-o altă țară străină, e foarte greu să te afirmi. Aici, știți, am văzut un film cu Julia Roberts, Mănâncă, roagă-te și iubește. Nu știu dacă telespectatorii sau dumneavoastră îl cunoașteți, dar la început, când am venit în Italia, mă regăseam complet în acele stări trăite de ea, și anume în neputință într-o sufocare, pentru că eram clandestină ca majoritatea, într-o pierdere, adică pierderea identității, a originii, a prieteniilor, a colegilor, a tot ce am lăsat în urmă acasă, dar după o perioadă de timp a fost și o renaștere și zic eu aici a venit chestia cu iubirea în care am găsit soțul, am construit la rândul nostru cuibul și avem și 2 copii, un băiat și o fetiță, deci să vă trăiască. Vă mulțumesc mult. Ceea ce pe mine m-a frapat discutând cu dumneavoastră înainte de emisiune este faftul că mi-ați spus ca să ajung în Italia am făcut 2 luni de zile. Da, totuși sunt 2000 de kilometri. Să-i faceți în 2 luni de zile mi se pare enorm. Cuiva
care aude. Vorbind deci de 2009-2008, deci nu era nici anii 2000, începutul anilor 2000, când a căzut cortina de fier, spun eu așa, și în Italia au început să fie și primul flux al emigrării din Europa de Est. Eu, totuși 8 ani mai târziu, în mod normal ar fi trebuit să fie, știți, deja calea bătăturită, sau spun eu că drumul mai ușor, mai facilitat. Eu se vede că am fost ca iepurile ăla care se fac experimente, nu? Pentru că am mers vreo 14 zile pe jos, am fost prins la graniță, am stat și am văzut cum e lagărul dinăuntru, deci ne rugam, deci atunci am spus Tatăl nostru, domnul Radu, cred că nu l-am spus, toată viața mea în 24 de ani, cât l-am spus între alea 14 zile. Deci a fost un drum, deci 2000 de kilometri parcurși în 2 luni de zile. Asta, deci, nu doar la figurat, dar și la propriu, pentru că între dus și venit, aventuri, am făcut vreo 500 de kilometri pe o moto sportivă, deci am stat vreo 5 zile într-un apartament închise acolo, eram vreo 10 femei care aveam deja idei din astea, știți, că îți vin tot felul de idei când ești așa. Dar când am ajuns... Într-un final v-ați văzut visul cu ochii, da? Să-i spunem așa, ați ajuns... Visul meu cu ochii a fost când am îmbrățișat-o pe mama, pentru că am venit de la Veneția cu trenul până la Parma, deși eu sunt stabilită, mama era stabilită aici la Parma. Și când am văzut-o pe mama la oprirea de tren, deci ăla era și visul meu și tot, am strâns-o în braț și am zis, mama... Deci da, a fost greu, dar... Ani de zile departe de mamă, ani de zile în care dumneavoastră a trebuit să fiți și mamă și tată și soră și gospodină și să faceți și școală, nu este ușor la vârsta aceea. A fost un timp de autoeducare. Știți? Da, e bun, dar parcă e prea dur uneori. Da. E prea dur pentru un copil, pentru că încă erați un copil la acea vârstă. Bun, ați ajuns în Italia, v-ați reîntâlnit cu mama, toate bune și frumoase. Așa cum spuneam și în prezentarea emisiunii, sunteți președinta unei asociații. Unei asociații care se numește Done Emigrant Dor. Tradus în românește, Femeia Emigrant Dor. Da. Spuneți-mi de unde și când v-a venit ideea de a face această asociație și de ce? Deci știți, pentru mine asociația este, deci dacă să pornim de la definiția asociației, asociația este un mod de a fi împreună și de a face împreună care, zic eu, nu poate decât să faciliteze calea spre cunoaștere, confruntare și schimbul de culturi diverse, sau mai bine zis, un grup de persoane care se unesc din alte motive decât cele de venit. Pentru voluntariat, pentru că eu, la un moment dat, am observat orice femeie am întâlnit în viața mea, în calea mea, în toți acești 14 ani de când sunt în Italia, am văzut în ele un potențial ascuns care de multe ori nici ele nu știau sau de foarte multe ori, cum sunt și eu, nu a făcut sau nu au avut ocazia să aibă profesia. Să demonstreze ceea ce pot în domeniul în care s-au pregătit. Da, pentru că dați iarăși o realitate foarte dură în care
persoanele care fac munci sub calificările lor sunt de cele mai multe ori persoane instruite. Eu văzând în tot această perioadă de timp aceste persoane care sunt undeva deci constrânse de ambient, de societate. De situația în sine. Da, de situația în sine, ele undeva s-au inhibat, deci și cunoștințele și dorințele de a mai face, pentru că bă, uite, ok, eu sunt până aici, dar nu mai mult, că înțelegeți. Adică chestia asta a fost lucrul respectiv, eu l-am urmărit mulți ani și am zis că este timpul totuși să reușim să facem o adunare de capuri. Da. Cred că un motiv al acestei blocări interioare a multor dintre românii care au plecat în afară, oameni care au studiat dar n-au profesat, este și birocrația, pentru că știm foarte bine aici în Italia, da, se cer zeci de documente pentru a fi echivalate, pentru a fi luate în seamă de statul italian și atunci oamenii s-au lăsat, cum spunem noi românii, da, mă las pe gubaș, mergem înainte așa cum e, cum se poate, cât se poate și rămânem la nivelul ăla, păcat. Dar trebuie să o spunem că sunt și oameni care au reușit, sunt oameni care s-au făcut remarcați, sunt doctori, profesori renumiți aici, români aici în Italia și pe care lumea îi respectă. Aș vrea să le spuneți telespectatorilor noștri despre asociația dumneavoastră, cu ce se ocupă, în ce domeniu de activitate al asociațiilor activați, să spunem așa, de ce această denumire. Cred că ar fi prima întrebare, iar apoi să trecem și la ceea ce își propune asociația sau dumneavoastră și colegii dumneavoastră din asociație să faceți pentru comunitatea de români și moldoveni din Parma. Deci, de ce această denumire? Pentru că am vrut totuși, văzând că deci asociația este o asociație de promovare socială, începem de aici cu acronimul APS, cum în italian ar fi, Donne Migranti, pentru că este deci un cuvânt care ne unește etniile, deci tot procesul ăsta a emigrării și a intrării în Italia și a ieșirii din Italia, deci aici noi am închis un cerc foarte mare de femei. Deci chiar ar trebui să precizăm că este o asociație multietnică, deci nu doar românească, da, cu membri români sau moldoveni. Nu. Deci e multietnică și asta e și frumosul, pentru că avem, să spun eu, acces la informații din diferite etnii, cum ar fi Albania, Marocco, avem deja România, Moldova, Ucraina, avem Bulgaria, Polonia, mai nou Cehia și avem și Brazilia. Deci sunt, la moment dat, avem un grup de 28 de femei minunate, deci eu mă bucur enorm că am reușit împreună, încet, încet, știți, ca albinuțele să facem, să țesem, da, să tot, cum să zic eu, asociat cu asociat, încet, încet, încet. Noi avem ca scop, sau ca aici sunt două pagini de ceea ce noi am dorit să facem, de care eu nu o să stau să plictisesc publicul dumneavoastră cu citirea acestora, dar mai pe scurt și mai... Da, câteva idei. Și mai la temă, deci mă leg de cuvântul, deci de fraza care a spus dumneavoastră că echivalarea diplomelor aici în Italia și este un proces mai anevoios. Deci, în primul și în primul rând, noi dorim să înființăm un ghișeu informativ pentru ca să dăm informație, să ușurăm procesul prin legăturile, adică ale asociației directe cu sistemele din administrația publică, cât de aici, cât și din țările de origine, pentru că este nevoie de colaborarea a țării de origine cu Italia și viceversa. Deci o să fie un ghișeu în care persoanele care o să fie asociate o să aibă acces
acces gratuit la informații. O să ajutăm de asemenea persoanele, pentru că știți doar, informația, omul informat este pe jumătate salvat, pentru că după asta mai este și acțiunea, nu? În schimb, noi vroiam să... Deci, în Italia există declarația pe venit care se face în fiecare an și asta are un cost. IZE nu este o traducere în română, sincer nu știu care ar fi termenul, adică IZE care se face în baza IZE-ului. Reditului familiar, dar nu al celui personal. Ok. Declarația de venit, să-i spunem, familială, nu cea personală. Redditul familial, deci mai sunt foarte multe persoane sunt dezinformate despre ceea ce ține polițele de asigurare pe sănătate, polița de asigurare, deci pentru pensie, diferite fonduri de pensie care ai putea adică să ai acces, după care vrem să facem, pentru că avem și o jurnalistă, vrem să facem un podcast cu femeile emigrate, cu storiile lor, că podcastul, acum sunt mulți care își fac timp și deci cât merg în mașină ascultă și vrem să aducem, pentru că deja în grup sunt vreo 5 istorii care, vă spun sincer, este nevoie și de regizor ca să le punem pe peliculă, nu? Revista Femei Emigrate. Aici o să fie și o agendă în fiecare an cu fraze, cu sfaturi, avem un psiholog în interiorul asociației care o să ne ajute să punem pe foaie așa multe... Și de rezolvat problemele multora, pentru că multe sunt probleme psihologice și mai puțin probleme fizice, să le spunem așa. Da. Dacă bărbații sunt cu cârca, femeile sunt, să spunem așa, cu capul, da? Cu ideile, și din punctul ăsta de vedere, lipsa celor apropiați, da? Copiii la depărtare, lăsați acasă în România, duc și știm foarte bine de sindromul Italia. Iar aici este nevoie, așa cum spuneați dumneavoastră, de psiholog. Și nu trebuie să ne fie rușine să mergem la psiholog, o spun, nu înseamnă că oamenii aceia sunt nebuni. Pentru că aici cumva lumea este reficientă din punctul ăsta de vedere. Nu mă duc la psiholog că îmi spun prietenii că sunt nebunit. Ei, nu e chiar așa, este chiar foarte bine să mergi, pentru că e un pas depresia și de la depresie un pas până la o tragedie. Deci să spunem că deci amprenta sau pe ce punem noi accentul ca asociație, în primul rând, deci este informarea, cum am spus, după care, deci nu mai puțin importantă sunt copiii. De ce anume copii? Noi, la moment, împreună cu o asociată, care ea este în Modena, deci noi este aici în Parma, avem un proiect pentru a forma să-l chemăm așa, un centru de recreare sau un baby parking, pentru că știm cu toții, din păcate, odată cu ritmurile accelerate ale vieții, nevoia multora dintre noi de o intrare dublă este la ușă, da? Și atunci mulți părinți sunt nevoiți să lucreze până târziu, n-au cum lăsa copiii, cu cine lăsa copiii. Absolut. Și deci scopul nostru nu este să înlocuim părintele, dar să-l asistăm, să oferim sprijin și contribuție utilă în creșterea copilului, nu? De aceea și avem, deci centrul ăsta, vrem să-l creăm deci ca ajutor pentru temele pe acasă, pentru artă. Un fel de after school, să spunem așa. Un fel de after school, dar și pentru că o să fie activități de apropiere a copiilor de istorie, de obiceiuri, de cultura României, de cultura României și a țării. Și nu numai a culturilor celorlalte, pentru că este interesant ca... de origine, da. Din acest punct de vedere. Știu că o să trec la subiectul, să spunem, cel mai important al discuției noastre. Știu că aveți împreună cu colegele dumneavoastră un proiect de suflet, dacă am putea să-i spunem așa, ridicarea unei statui dedicată femeii emigrante. Ce ne puteți spune? Este o idee genială. Sunt convins că mulți
vor spune așa, dar de ce o statuie femeii și nu și bărbatului? Sunt sigur că aveți un răspuns și la această întrebare, dar până să dați răspunsul la această întrebare, o să vă rog să ne dați câteva detalii despre acest proiect de suflet al dumneavoastră. Deci, știți, proiectul ăsta l-am în minte nu știu dacă pot să o chem o promisiune sau ceva, din nefericire, mămica a decedat la 55 de ani, în urma unei tumori și cu care ne-am luptat 3 ani. Deci această istorie, stați așa doar un pic, pentru că deci ăsta este tasta mea așa mai dureroasă și, în fine. Mămica, din păcate, nu mai este printre noi. Ea, ca multe alte femei, dar de la ea s-a început acest proiect pentru că am văzut sacrificiul și curajul acestei femei care îmi este și mamă. Nu pot să vorbesc de ea la trecut, mă scuzați, eu vorbesc tot timpul la prezent pentru că eu o simt aici, atât timp cât ea e aici. Vă înțeleg și cred că vă înțeleg și telespectatorii noștri. Da, deci nu... Ok. Mămica a fost și este simbolul meu de curaj, de sacrificiu, de tot ce ține, adică a-ți lăsa totul în urmă, copiii, tot ce ai construit o viață și a pleca într-un necunoscut în căutarea unei vieți mai bune și în căutarea unui viitor mai bun deci pentru familie și pentru copii. Și în momentul în care mama nu a plecat de printre noi, a fost așa un moment de pierdere în care am zis, știți, atâta timp cât femeia, cât omul trăiește în memoria altui om, el nu moare. Ce s-ar putea de făcut? Pentru că ca mami sunt foarte multe femei care au decedat aici în Italia, care rămân și trăiesc într-o stare de suspendare, spun eu, spațială, între trecut, în care este amintire, și între un viitor care este doar imaginație. Deci aceste femei merită reflectoarele, să spun eu, asupra tot ce a muncii lor. Reprezintă femeia în societate, pentru că trebuie să spunem, da, s-au ridicat statui marilor sportivi, s-au ridicat statui sau monumente unor mari personalități, dar într-adevăr un monument dedicat femeii emigrant nu s-a ridicat nicăieri în lume și nu știu de ce nu s-ar putea face, pentru că până la urmă femeia emigrant este acea femeie care a avut curajul, așa cum spuneați dumneavoastră, da? Și cum a făcut și mama dumneavoastră, să lase totul în urmă și să ia din nou o viață de la zero, cu multe sacrificii, cu multe probleme de rezolvat. Iar aceste lucruri prea puțină lume le ia în considerare. Societatea de astăzi este ocupată cu totul altceva decât ceea ce cred eu că ar trebui să se ocupe. Eu sunt de acord cu dumneavoastră și am spus-o, o spun ori de câte ori am ocazia. Femeia ar trebui un pic mai mult respectată în societate, începând de la politicieni și terminând cu noi bărbații. Pentru că merită mai mult decât ceea ce îi se oferă astăzi. Da. Sunt de acord. Aici, dacă îmi permiteți, doar să fac o paranteză la ceea ce m-ați întrebat la început și după care revin cu detalii despre monumentul respectiv. De ce anume pentru femeia emigrată și nu am inclus și bărbatul? Că doar și lui trebuie de-i da ceea ce merită. Este strict părerea mea. Deci poate să fie, cum zic eu, împărțită sau nu.
Eu consider subiectivă sau nu, eu consider că de când e lumea și pământul, bărbatul este întreținătorul familiei, este capul familiei și acel care aduce și hrănește familia. În momentul în care un bărbat pleacă din sânul familiei pentru a dobândi ceea ce este necesar familiei, în momentul ăsta îl face pe bărbat o fire mai puternică și adică nu îi se aduce decât respect. În momentul în care o femeie părăsește sânul familiei, deci familia, pentru că femeia este sufletul, este ceea ce picătură cu picătură ne formează pe noi copiii prin educare, susținere, emoții, tot ce simțim noi, parfumul ăla dulce al casei, este asociat cu femeia, cu mama. Deci tatăl, mă scuzați, deci dumneavoastră și dumneavoastră sunteți tată și sunteți bărbat, tatăl de multe ori poate fi înlocuit, deci nu pentru că mama reușește să ducă și figura unui tată. Dar este o problemă pe care eu vreau să o pun și să le explic telespectatorilor noștri, da? Și aici discutăm de momentul în care un bărbat pleacă pe lumea cealaltă lăsând o femeie singură. O femeie singură se descurcă, nu moare de foame, da? Problema mai grea este când pleacă o femeie pe lumea cealaltă, rămâne un bărbat singur care nu știu cât se poate descurca. De aceea spun, și nu o spun eu, au spus-o alții înaintea mea, în spatele unui bărbat puternic stă o femeie și mai puternică. Și dacă atunci femeia este mai puternică, din toate punctele de vedere, cred că merită și această statuie, indiferent de ce ar zice unii și alții. Această statuie, să revenim la statuie, această statuie va fi o statuie din bronz care va reprezenta o femeie la 1,70 m de înălțime și pe o bucată de marmură va fi pusă, situată, deci o să fie un monument, zic eu, important. Impunător, da, deci nu vorbim de o statuie de 50 de centimetri. O să fie situat într-un loc public din orașul Fontevivo. Pe această cale și mulțumesc, deci tot Consiliului Primăriei local, pentru că, sincer, am mers, avem un an și 8 luni de când tot încercăm să luăm autorizația. În sfârșit am reușit în septembrie 2022 să luăm autorizația, după care am găsit și sculptorul care va face această sculptură, care zic eu o să fie ceva extraordinar de frumos, pentru că deja în imaginație o vedem, știm plus minus cum o să arate. Ceea ce mai avem etapa 3, strângerea fondurilor, pentru că nu este o lucrare, zic eu... Da, o lucrare din bronz de această mărime are niște costuri destul de ridicate. Și sunt convins că astăzi, mai mult ca oricând, întâmpinați dificultăți în a strânge fondurile. Pe această cale eu fac un apel celor care doresc să vă ajută și numărul de cont, o să lăsăm și numărul dumneavoastră de contact, să vă contacteze pentru a putea dona dacă doresc, pentru că cred că important este nu să vii să donezi doar de dragul de a dona sau de... ci să o faci efectiv cu inima și cu tot ceea ce ai în tine mai bun, pentru că e nevoie de o statuie care să reprezinte femeia în general, nu neapărat femeia emigrant, ci femeia în general. Femeia are nevoie să fie situată acolo sus. Cum zic eu, este un proiect de o conștientizare colectivă în care oricine dintre noi se poate vedea într-un mod sau altul, prin prisma mamei, a surorii, a nepoatei sau a soțiilor și de ce nu a fiicilor. Adică nu este
Știți, nu suma contează din spatele donației, ci semnificația, și anume nu pentru compasiune, dar pentru sensibilizare, zic eu, pentru că noi avem nevoie ca oamenii să se regăsească, să se revadă, să-și aducă aminte prin această statuie sau acest monument o femeie care a făcut din acest serviciu cauza vieții ei, așa cum a fost pentru mama mea, așa cum a fost pentru foarte multe persoane ca mama. Repetăm, deci chiar și în Italia statistica este extraordinar de înspăimântătoare, zic eu, pentru că la fiecare 10 femei, 7 din ele au copii lăsați acasă. La fiecare, deci, suntem... Adică avem nevoie de această trezire la realitate care pentru noi, deci am lăsat-o ca o formă e așa, deci așa și trebuie să fie, știți? Deci avem nevoie de niște schimbări, de niște conștientizări. Nu știu. Este adevărat, mai puțin, nu știu, cred că din punctul de vedere al conștientizării este important acțiunea dumneavoastră, este important să ne trezim din toate punctele de vedere ca societate, pentru că altfel nu știu dacă vom mai avea șansă să fim vreodată, dacă nu o facem acum, s-ar putea să fie prea târziu și atunci, așa cum bunicii noștri ne spuneau, capul plecat, sabia nu-l taie, de data asta cred că ar trebui să ridicăm capul și să spunem că ne dorim o schimbare cu adevărat. Fiecare dintre noi și începând cu fiecare dintre noi. Să știți că nici soarele nu-l vede, domnul Radu. Dacă capul e plecat, sabia nu-l taie, dar nici soarele nu-l vede. Este foarte adevărat. Este foarte... Și de aceea cred că mulți dintre noi suntem așa, și uitându-mă, nu de mult fiind în România, mă uitam pe stradă și vedeam oameni cu capul plecat, mergând pe stradă cu capul plecat, fără un zâmbet pe buze. Este trist. Este trist unde am ajuns ca societate, nu vorbim în general, că și aici în Italia este la fel și în Germania sunt convins că nici acolo nu sunt dacă câinii cu covrigi coadă și toată lumea e bucuroasă. Deci o trezire a întregii planete ar fi soluția, să-i spunem așa, care ne poate scăpa sau care ne poate duce mai departe. Deci pasul următor, odată ce o să fie pusă statuia aici în Comuna di Fontevivo, în piața publică, într-o piață publică, o să fie pe 15 mai, în fiecare an, în Italia este consacrată ziua emigrantului sau migrantului, da? O să fie de la anul viitor, cred eu, și Festivalul Femei Migrate în prejurul acestei statui sau acestui monument. Deci nu ne oprim aici ca asociație sau dorim să creăm o continuitate și să aducem lumina reflectoarelor asupra potențialului, asupra capacităților femeilor emigrate. Pentru că noi avem foarte mult de dat. Știți ce mi-aș dori? Vă spun un lucru din suflet. Mi-aș dori ca în următorii 5 ani de zile în Italia să nu se mai sărbătorească ziua emigrantului. Mi-aș dori ca peste ani de zile generațiile mici de acum, da, vor crește și vor vedea această statuie și să-și spună: aici au fost odată emigranți. Să știți că ar fi frumos, dar nu știu pe cât de real sau pe cât de posibil. V-am spus ce mi-aș dori eu sufletește. Bine, atunci... Așa cum i-am spus și domnului ministru. Atunci lăsăm domnul Radu la stadiul de vis. Da, eu aș vrea să fie un vis împlinit, știți? Cu cât reușim să deschidem ochii mai repede, cu atât cred că visul fiecăruia dintre noi se poate împlini mai rapid. De exemplu, visul meu este să mă întorc acasă în România, ok?
cu cât voi deschide ochii mai devreme, cu cât voi ști să aleg la momentul oportun ceea ce cred că este bine pentru mine și pentru România, cu atât mai repede se va întâmpla ca visul să devină realitate. La fel și dumneavoastră, la fel cred că cei mai mulți dintre românii care sunt plecați afară. Fiecare își dorește să se întoarcă de acolo de unde a plecat la un moment dat. Aveți dreptate. Ne apropiem de finalul emisiunii și nu știu dacă există ceva ce nu v-am întrebat. Dacă ați dorit dumneavoastră să le spuneți oamenilor ceva ce nu ați spus până acum, o activitate, nu știu, orice ce ați dori să le spuneți dumneavoastră înainte de finalul emisiunii. Știu că ați avut o acțiune zilele trecute și mi-ar place să spuneți despre această acțiune. Da, am avut un târg de solidaritate în care persoanele asociatele care fac parte din asociație au avut ocazia să-și prezinte ceea ce pot să facă mânuțele lor, și anume am avut genți făcute de mână, bijuterii, au fost prezentare deci estetiste, prezentare de machiaje, pentru a strânge iarăși fonduri, pentru că știți, nu suntem, cel puțin grupul de femei sau asociația pe care o creăm, nu suntem persoane care să stăm cu mâna întinsă, adică facem ceva pentru a doar să cereți, da, doar să cereți, dom'le, dați-ne și nouă, nu. Nu. Am avut și loteria de solidaritate în care s-au alăturat de noi 5 sponsori. Pe calea aceasta le mulțumesc și lor. Ei știu care sunt, nu mai sunt să facem nume pentru a trece cât mai repede așa prin toate activitățile. Deci o să... A fost un succes ceea ce dumneavoastră ați făcut zilele trecute? S-a încheiat totul așa cum ați visat sau da, să știți. Ați rămas un pic dezamăgită? Nu este loc pentru dezamăgire aici, domnul Radu, chiar deloc. Pentru că stăteam dintr-o parte și mă uitam și îmi rădea inima și sufletul și tot ce se poate. Când vedeam fetele din asociație că erau deci un grup unit, știți, un grup în care nimeni nu mai făcuse un târg până atunci. Deci eu eram la prima experiență, toate dintre noi, dar s-a încheiat cu un mare succes, zic eu. La loteria care a fost, deci loterie solidară, am reușit să vindem 230 de bilete. Deci e o chestie senzațională. Felicitări! 230 de persoane care au crezut, pentru că în proiectul dumneavoastră, da, în proiectul nostru, și încă vreo 100 de persoane care au participat la târgul respectiv, care au venit să ne vadă, cu toate că eram într-un loc destul de ascuns de lume, afară timpul nu prea a ținut cu noi la începutul zilei, că după am mers... A ieșit soarele, așa cum e... Da, a ieșit soarele, am dansat și hor, deci a fost ceva așa mai special. A fost o experiență, am avut multe de învățat, ne-am pus la probă ceea ce vorbeam înainte de potențialul ascuns al fiecăruia dintre noi, să știți, pentru că noi l-avem toate. Și nu știu, dacă îmi permiteți să... Doamna Roșca, mai avem 3 minute și aș vrea ca dumneavoastră să aveți cuvântul de final. Eu, pe această cale, îndemn la cât mai multe persoane, cât mai multe femei, le îndemn să se alăture asociației noastre și am scris aici un text, pentru că deci emoțiile și așa nu vreau, dar vreau să se înțeleagă, să ajungă mesajul. Semnificativ. Dacă îmi dați voie să-l citesc, eu aș vrea să închei pe această notă, pentru că există femei care trec prin foc și ies pe partea cealaltă, mai puternice și mai ambițioase, care se uită la inima lor
făcute bucățele și sunt în stare să le adune, să le lipească la loc și să facă o operă de artă din revenirea lor. Asemenea, femei sunt o dovadă vie a faptului că noi nu ne naștem puternice, devenim așa, că toate furtunile prin care trecem ne înarmează cu lecții, cu răbdare și cu cunoaștere, că rănile se vindică și devin armuri care ne protejează și mai mult de acum încolo. Și că cicatricile noastre sunt dovadă de curaj. Unele femei sunt capabile să zâmbească de dimineață chiar dacă au plâns toată noaptea. Nimeni nu are o poveste, nu are o viață de poveste, dar o putem face noi. Unindu-ne, picătură cu picătură, putem forma un ocean în care copiii noștri să se regăsească și să spună, uite, aici a contribuit și mama noastră. Vă mulțumesc. Da, felicitări pentru mesajul transmis telespectatorilor noștri. Ați spus un cuvânt, o frază frumoasă în care ați spus nimeni nu are o poveste de nu are viața o poveste, dar toți avem o poveste de viață. Da. Și de aceea Spuneți, vă rog. Nu, de asta și am vrut să închei că nimeni nu are o viață de poveste, dar viața oricăreia dintre noi este o poveste care merită să o spunem, să o povestim, pentru că cine știe, deci povestea noastră poate fi un imbold sau un început sau o lecție pentru altcineva. Da, foarte mulți dintre românii care s-au întors acasă, cunosc câțiva dintre ei care și-au scris povestea de viață trăită departe de casă. Cred că fiecare dintre cei care au plecat și se întorc la un moment dat ar trebui să scrie, pentru că doar așa generațiile care vor veni vor cunoaște trecutul. Da. Încheiem aici, din păcate, această emisiune. Cu siguranță ne vom revedea, pentru că vom încerca să vă sprijinim atât cât putem noi ca televiziune. Vom fi acolo, vă promit că vom fi acolo la inaugurarea statuii și nu pot decât să vă doresc toate cele bune dumneavoastră, colegilor dumneavoastră, multă răbdare și, într-un final, succes! Vă mulțumesc dumneavoastră, întregi echip, și mulțumim telespectatorilor că și-au găsit timp să asculte și povestea noastră. La revedere tuturor! O seară frumoasă oriunde voi vă aflați, dragi români!